Bună ziua, numele meu este Badea Andreea Cătălina. Sunt studentă în cadrul Universității Transilvania din Brașov, Facultatea de Medicină, specializarea laborator clinic. Vă prezint câteva informații utile despre colesterol, acizi biliari și săruri biliare. Colesterolul este de o importanță vitală pentru structura și funcționarea membranei celulare la vertebrate. Colesterolul este implicat în diferite structuri și procese biochimice. Datorită multitudinii de afecțiuni ce implică valori mari ale acestuia, dozarea periodică a colesterolului este esențială pentru prevenirea și tratarea diferitelor afecțiuni. Ficatul a fost considerat organul principal pentru controlul homeostaziei colesterolului. Această componentă a celulei umane este esențială pentru funcționarea optimă a organismului, sinteza hormonilor steroizi, a sărurilor biliare și a acizilor biliari. În timpul dezvoltării fetale, placenta trebuie să producă suficient estrogen pentru a preveni avortul spontan al fătului. În primele luni de sarcină, sistemele enzimatice ale placentei nu sunt suficient de mature pentru a sintetiza estrogen din acetilcoenzima A. În timpul dezvoltării fetale timpurii, glanda suprarenală fetală utilizează colesterol pentru a produce un steroid ce servește ca precursor pentru estrogenul placentar. Cantități mari de estrogen sunt necesare pentru menținerea unei sarcini normale. Colesterolul este precursor al hormonilor secretați de glanda suprarenală, inclusiv cortizolul și aldosteronul, iar mulți dintre intermediari sunt necesari pentru sinteza acestor hormoni. Pe lângă hormonii suprarenali, colesterolul format este precursor pentru toți hormonii sexuali, estrogen, progesteron și testosteron. Acești hormoni au efecte majore asupra creșterii și dezvoltării de-a lungul vieții. Se poate menționa și implicarea în obținerea vitaminei D și a metaboliților săi, care sunt esențiali pentru menținerea sănătății sistemului osos. Fără acești hormoni și vitamine esențiale, funcționarea biologică umană ar fi dramatic diferită. În literatura de specialitate este menționat faptul că particulele lipoproteice sunt transportori ai colesterolului și a vitaminelor liposolubile. Vitaminele liposolubile K, A, D și E nu sunt solubile în plasmă și trebuie să fie absorbite din alimente, ingerate, transportate către mai multe țesuturi periferice care le folosesc pentru diferite funcții. Structura colesterolului are trei zone principale: una hidrofilă la capătul proximal, un capăt hidrofob distal și o structură centrală cu 4 inele care dă moleculei rigiditate extremă. Datorită acestei structuri amfifile, colesterolul participă la diferite funcții care sunt esențiale pentru funcționarea celulară. La mamifere, colesterolul poate fi obținut prin absorbția colesterolului alimentar sau poate fi sintetizat în celulele organismului. Ficatul este organul responsabil de reglarea homeostaziei colesterolului. Există 3 moduri de a obține colesterolul. Prima posibilitate este utilizarea colesterolului din alimentație prin intermediul kilomicronilor. Printre alimentele care aduc dietei cea mai mare cantitate de colesterol se pot menționa ouăle, carnea și lactatele. A doua cale presupune absorbția particulelor lipoproteice cu densitate mică care conțin colesterol circulant din țesuturi hepatice și extrahepatice și captarea colesterolului sub formă de particule lipoproteice cu densitate mare. A treia cale este sinteza steroizilor din acetilcoenzima A sub controlul enzimei limitatoare 3-hidroximetilglutaril coenzima A. Colesterolul este sintetizat din unitatea sa precursoare, acetilcoenzima A, prin intermediul unei căi metabolice complexe. Pentru a sintetiza o moleculă de colesterol sunt utilizate 18 molecule de acetilcoenzimă A. Colesterolul eliberat din hidroliza colesterolului celular este colesterol liber. Pentru a preveni acumularea, este înlocuit de colesterolul esterificat. Această transformare este un proces chimic ce implică două enzime principale. Tipul enzimei care intervine în transformare este dependent de locul în care are loc procesul de esterificare. Există de asemenea o enzimă denumită colesterol ester hidrolază, care are rolul de a acționa în sens invers prin eliberarea colesterolului din colesterolul esterificat. Biosinteza și hidroliza colesterolului esterificat au loc continuu. Colesterolul este forma activă, iar esterul acestuia este inactiv. De asemenea, colesterolul prezintă o solubilitate parțială în apă, în timp ce esterul de colesterol este puternic hidrofob. Forma esterificată a colesterolului se întâlnește în proporție de 70% în plasmă.
Modificarea metabolismului colesterolului duce la dislipidemie și ateroscleroză prematură, procese ce împiedică imunitatea înnăscută și adaptativă. Un eveniment important premergător aterosclerozei este acumularea de lipoproteine în spațiul subendotelial. Colesterolul acumulat este susceptibil de modificare prin oxidare, acetilare și agregare, reacții ce intensifică procesele proinflamatorii. În urma acumulării plăcilor de aterom există un risc crescut pentru producerea unui infarct miocardic, a unui accident vascular cerebral, insuficiență cardiacă sau boală arterială periferică. Există o serie de factori ce influențează dramatic atât starea de sănătate generală, cât și metabolismul colesterolului în organism. Acești factori sunt fumatul, stresul, sedentarismul, istoricul familiar, comorbiditățile asociate, vârsta, genul și alimentația. Bila este produsă continuu de către hepatocite prin procese complexe de secreție și este transportată prin canaliculii biliari în vesicula biliară. Secreția se realizează în două etape: secreția componenților bilei, săruri și pigmenți biliari, lecitină și colesterol. A doua etapă fiind secreția de bicarbonat de sodiu și apă la nivelul ductelor pentru a neutraliza acidul clorhidric din duoden. Bilea este o soluție miceliară mixtă, formată din colesterol, lecitină și săruri biliare. Aceasta are un pH alcalin și neutralizează acidul suplimentar de la nivelul stomacului înainte de a trece în duoden. Bila ajută la emulsionarea grăsimilor, clasa lipidelor fiind cea care stimulează evacuarea biliară. Bila este stocată în perioadele interdigestive în vezicula biliară, urmând să fie eliberată în duoden, împreună cu sucul pancreatic în perioadele digestive. Chimul gastric declanșează secreția de colecistochinină, hormon ce asigură eliberarea bilei prin relaxarea sfincterului odii și contracția vezicii biliare. Bila reprezintă o cale de eliminare din sânge a unor substanțe nefolositoare rezultate în urma metabolismului, cum ar fi pigmenții biliari, excesul de colesterol, dar și substanțe exogene, cum sunt săruri ale metalelor grele, droguri și medicamente, dar are și rol în digestia și absorbția lipidelor. Deși nu conțin nicio enzimă, sărurile biliare emulsionează lipidele prin reducerea tensiunilor superficiale, permițând fragmentarea lor sub acțiunea lipazei pancreatice. Contribuie la absorbția substanțelor rezultate din procesul de digestie al lipidelor și la absorbția vitaminelor liposolubile. Pigmenții biliari și căile lor de semnalizare sunt din ce în ce mai recunoscute ca potențiale ținte terapeutice pentru bolile hepatice, colestatice și metabolice. Acizii biliari sunt o clasă de derivați ai colesterolului care joacă un rol important în homeostazia colesterolului și energiei, dar și în absorbția nutriției intestinale. Acizii biliari sunt sintetizați în principal în ficat și sunt eliberați activ împreună cu colesterolul și fosfolipidele în bilă. În timpul postului, acizii biliari sunt secretați în ficat și stocați în vezica biliară. După masă, acizii biliari stocați sunt eliberați în intestinul subțire. Catabolismul colesterolului prin hepatocite are ca rezultat sinteza celor doi acizi biliari principali, acidul colic și acidul chenodeoxicolic. Conversia în acizi biliari reprezintă o cale importantă de eliminare a excesului de colesterol din organism. Acizii biliari primari suferă dehidroxilare de către bacterii din intestinul subțire, formând acizi biliari secundari, acidul deoxicolic și respectiv acidul litocolic. Colatul și derivații de colat reprezintă peste 70% din totalul bazinului de acizi biliari ai omului. Majoritatea acizilor biliari primari și secundari sunt reabsorbiți în intestin și urmează ciclul enterohepatic. Atât acizii biliari primari cât și cei secundari sunt conjugați de ficat cu un aminoacid, fie glicină, fie taurină. Acizii biliari conjugați sunt cunoscuți sub numele de săruri biliare. Majoritatea acizilor biliari sunt reabsorbiți eficient din ileoni secretați în sistemul venos portal și returnați în ficat printr-un proces cunoscut sub numele de recirculare enterohepatică. Acizii biliari sunt considerați detergenți fiziologici care generează fluxul biliar și facilitează absorbția și transportul intestinal al lipidelor, nutrienților și vitaminelor. Acizii biliari sunt de asemenea molecule de semnalizare și agenți inflamatori care activează rapid receptorii nucleari și căile de semnalizare a celulelor care reglează metabolismul lipidelor, glucozei și energiei.
Circulația enterohepatică a acizilor biliari exercită funcții fiziologice importante, nu numai în inhibarea feedback-ului sintezei acizilor biliari, ci și în controlul homeostaziei lipidice a întregului corp. Bila are un rol bine definit în medicină. Este bine cunoscut faptul că afectarea fluxului biliar către intestin conduce către steatoree, malabsorpție și absorpție defectuoasă a substanțelor liposolubile cu precădere a vitaminei K.